ani, a venit momentul să-mi cumpăr în sfârșit și eu prima mea mașină. Probabil v-ați dat seama în ce mașină sunt în momentul de față, pentru că o să mergem cu zbâr. A zis că vrea să mă ajute și că vrea să vadă și el ce o să-mi iau. Momentan o să mergem pe aici prin București la niște târguri auto, să vedem exact ce mașină aș vrea să-mi iau, să stau prin ele și ulterior o să mă uit pe site-uri să văd ce mașini găsesc. Dar înainte să intrăm în aventura asta, nu uitați să apăsați butonul de like, pentru că asta mă ajută pe mine extrem de mult, și neapărat să vă abonați canalului cu clopoțel, foarte important. Sper că mai avem foarte puțin și ajungem la 200.000 de abonați. Și am de gând să dau drumul la un giveaway super tare pe Instagram. Vreau să scrieți în secțiunea de comentarii de pe acum ce vreți să dau, ca să știu să mă pregătesc. Și acum trebuie doar să-l așteptăm pe zbâr să vină și să ne punem în mișcare. Hai să începem. Am ajuns în parcul auto. Aici sunt o mulțime de mașini. Încă nu știu exact ce vreau să-mi iau, dacă vreau să-mi iau un SUV, dacă vreau să-mi iau decapotabile, dacă vreau să-mi iau mașină mică, dacă vreau să-mi iau mașină sport. Momentan m-am gândit să-mi iau ceva SUV, adică asta aș prefera, dar să vedem ce sare aici la ochi. Intrăm pe car vertical și avem aici seria mașinii. Bun, am băgat seria de caroserie pe car vertical. Așteptăm să ne genereze raportul și nu uitați, mai mult și voi, dacă vă cumpărați o mașină pentru voi, e foarte important să o verificați înainte, ca să nu bateți tot drumul până la ea degeaba și să pierdeți din timpul vostru. Plus că cei de la car vertical acum au făcut suprafața pe înțelesul tuturor. Uite, mi s-a generat și mie raportul. Hai să vedem mașina și o să continui după aia să vă povestesc de car vertical. Avem aici un Audi Q7, prețul este de 42.690 de euro. Bă, cam sare un pic, dar hai să vedem că poate are o problemă și nu ne mai amăgim. Vizualizați raportul, închidem asta și nu-i furat, n-are kilometri dați înapoi, dar are daună. Asta vă să vă zim, zi-mi te rog că a fost daună totală sau inundată, ca să mă bucur eu. 104.000, în ăsta nu știu ce care. 127. Da, se pupă. Se pupă. Ia vezi la daune. Ne amăgim zbâr. 3.000 de euro. 3.000 de euro. Are farurile scumpe. Ce să farul, nici nu vopsești cu 3.000 de euro. Mamă. Și atât? Da, atât. Au. Bă, dar și nici culoarea parcă nu e. Da, parcă nu ne place, nu? Nu-i pe stilul nostru. Are dauna, 3.000 de euro. Pă, bune, n-ai, nu ai ce să faci cu mașina asta. Nu știu de ce ai cumpărat-o. E și S-Line. De ce ai vrea să ai? E și S-Line, păi e mai scumpă. Da. Nu e, tată. Hai să căutăm altceva. Și nici nu e așa frumos, dacă mă întreb pe mine. E un bloc pe roți. Da, nu e așa frumos. E da. Ca geu. Nu. Nu. Mă, domne, e și scumpă, nu. Ai alta arabică. Și 4 ori, 4. Nu mai las-o încolo. E, dar uite, aici avem un BMW. Da. Ăsta parcă ne place. Asta parcă cu 10.000 mai ieftin, parcă mai e mașină. Parcă mai e mașină. Ia, hai să vedem. Frumos interior. Vrei să ăsta parcă mai e mașină la 33.000, cu TV inclus, iar. Deci adică poți caz 19% din preț. Ah, puternic. Păi stai așa că acum parcă mi-a venit cheful să stau să mai verific pe aici. Mamă, zbor problemă. Ce, n-are? Nu. Nu avem cheia de la asta, o să cerem să vină să ni se deschidă mașina, pentru că e o variantă relativ bună, dar până atunci hai să verificăm alte mașini pe aici, că uite, mai avem variante. Bă, Ford-ul ăsta nu, dar X6 la ce sau X4 ce? X4, tata, îți dai seama dacă era X6. Asta nu e bun la preț, nu e. Da, nu prea e, nu prea ne place. Dar acest X5? 13.000, X3 la 13.400, băi, zici tocmai, zici că e X5. Asta parcă mai e mașină, vrei să te mint? Da, zbâr, dar și la asta trebuie să chemăm pe domnul. O ții minte, da? Da. Chiar acum sunt în mașina nouă și vreau să vă spun că e foarte important, înainte de a face orice achiziție în domeniul mașinilor, mă rog, o mașină mai exact, să o verificați pe car vertical. Pentru că în timp ce filmam clipul ăsta am avut un caz în care exteriorul se prezenta super bine, dar am făcut un test drive așa și nu mi-a prea plăcut mașina cum s-a simțit și am cerut seria de caroserie de la mașină. Și când am băgat-o pe car vertical, credeți-mă că a fost rău de tot. Ok, să zicem, poate credeți că e o mică problemă, dar drumul până acolo nu a fost gratis. Timpul pe care l-am pierdut eu ducându-mă să mă uit la mașina aia e irecuperabil. Așa că e o variantă mult mai bună să intrați pe car vertical, să vă cumpărați un raport, dacă îl vreți să luați și mai ieftin, puteți să folosiți codulețul Robinet, îl aveți chiar acum pe ecran. Plus că aplicația are o interfață foarte ușor de folosit, primești foarte multe detalii despre mașina pe care tu vrei să ți-o cumperi. Așa că nu faci aceeași greșeală pe care am făcut-o eu. Acum hai să fim puțin serioși. Nu ai vrea ca viața ta sau altora să fie pusă în pericol din cauza unei țepe pe care poți să o iei. Asta fiind zise, hai să ne întoarcem înapoi la clip. O, dar nu ți-e tu o electrică? Caută la doar 200.000 de euro, cât e asta? 61.500. 61.000? Vezi interior frumos, tabletă lungă. Alb, tot ce vrei tu. De cutia de viteză la asta. E electrică. Deci n-are schimbător? Nu. Ah, nu mă glumesc, schimbi în mânerul ăla. De lângă volan. Păi dacă de prost sunt eu, o bag în râ când vreau să dau cu ștergătorul, vrei să te mint? Păi nu știu. Și seria de caroserie? Bă, 61.000, dar e Mercedes, electric și e și nou. E 2024. Da, 500 de cai. Ia bag-o să vedem. A, nu știu zi tata cu prețul ăla, dar e electrică totuși. Ia vezi, vezi, dar poate are vreo daună. Să nici nu cred că poți dai kilometri înapoi.
Bun, hai să verificăm mașina. Dar nu știu ce zic, e cam greu să o sper, nu mai o spală nimeni pe asta, știi. Ce zic, la 61.000 nu prea. Mă, tată, Robi, de 61.000 ți-e casă, lasă de cu mașinile. Lasă de cu mașinile la 61.000 ți-e casă, tată, lasă-le de cu. Da, mă, da, uite, acum m-ai interesat, vreau să vă rău. Fer care, doamnă. Mă, eu nu sunt genul să vreau rău cuiva, da. Și unde să aibă, doamnă, în dormitor sau în... Cum pe tată la banii ăștia. Uite, interesant, la aia vezi, știi de ce are roțile astea aplatizate pe aici? Nu. Ca să ajute la aerodinamică și să consume mai puțin, adică să aibă autonomia mai mare. A, păi și asta ține cu casa, mă, zbăr. Hățul lor, da, ține cu casa, dar mai bine, dar tu n-ai casa să țină la aia. Mai e tu încă o casă și după aia ține cu casa, acum n-are cu ce să țină. Doamne, bă, ce mă nervează, că de la 0 la 99 merge tun, aici stai de fapt să se încarce. E foarte accurate ăla. El chiar caută în alea și dacă nu e nimic de găsit, de-aia merge mai repede. A, ok, am înțeles. Sau dacă are mai multe locuri. Mamă, ce prost. Sau dacă are mai multe locuri în care să caute, iară de aia mai poate să meargă. Eu care nu știu că poți să pui pacheta AMG pe EQS. E AMG, dar vorba vine, știi ce zic? Hai să vedem raportul și ghiși ce. N-are nimic, nu? Da, e bună toată. Mamă, dar vezi că mi-a dat o grămadă de poze. Am 100 de poze prin care pot să mă uit. Nu-i furată, puțin kilo. Mamă, are și 14.000 de kilometri. Pe 9 vere. Păi da, tata, dar electrică, mă. Nu... Unde o încarci, că stai la etajul 1? Unde o încarci? Da, să arunc prelungitorul pe geam, parcă nu prea merge. Nu merge, tata, e alta. Bă, da, mi se pare foarte tare că acum pe car vertical primești foarte multe informații despre mașină, printre care și foarte multe fotografii, din câte puteți vedea. Am 100 de poze cu mașina peste tot pe unde a fost pusă în 2023 și cred că doar în 2023, că cred că mașina e din... A, nu, e 2021, what? Ah, veche, băi. Hai, bă, Robi, nu e mașină, mă, hai Passat? Ne-am... Passat? Hai să vedem și pe ăsta, ce drag să zic. Cu ăsta sunt familiarizat, cu ăsta mai știu un pic. Ăsta mai mașină așa, ce preț e? 25.000. Nu, no, tată, nu, no, e scump, hai. E scump? Am ajuns aici și am văzut 200 de golfuri, hai să vedem și un golf, că nu m-ar întrista, sincer, să am un golf. Nu-ți plânge buzunarul de la golf, vrei? Nu plânge. Care? Ce culoare ți se pare mai frumoasă? Păi asta, ia, să vedem. Asta e jegos. Aceasta gri? 11.400, vrei să te minți? Cam bine. Plus dacă are vreo problemă, că e mai ieftină la preț. Car Vertical nu merge doar pe mașinile astea mai scumpe, merge pe orice mașină ce are serie de șasiu. Gata, avem și raportul pentru Golf și hai să-l verificăm. Clasic, nu a fost furat, nu are kilometri dați înapoi și nu are... Bă, are daune. Olo, wow. Pe Golf? Fii atent, deci avem o daună de 2000 de lei în bot. Bara. Ce-ar putea să fie? Bara bopsită. Bă, așa scump e. Mai, dar orice piesă de mașină e scumpă, adică nu știu ce-ți imaginezi tu. Ce-i drept, dar alea mai scumpe sunt clar mai scumpe, dar nici asta nu e 30 de euro, coaie. Mai avem o daună de 3400 la exterior și mi-arată punct și pe capotă, parbriz, partea asta și spate. Vopsit. A, l-a luat unul. Da, are sens. L-a luat unul la griet. Avem parbrizul de 4000 de lei. Asta e parbrizul, da. Cred că iarăși o vopsea de 4000 de lei sau nu știu, mi-arată punct acolo, aici și tot în spate. L-a zgriat unul, l-a zgriat. Bă, ea n-are nimic ca mașina, dar... N-are nimic, dar să știi că are ceva daune. Mai e încă una de 5000 peste tot și încă una de 2500 tot peste tot. Da, în lei vorbim, nu? Da. Bă, daunele nu-s mari, dar mult. Da, eu nu știu. Eu să te mai gândești, tata, că e 11.400 totul. Mai bine mergi și mă mai uit. Nu știu, căldura din București ne-a rupt și pe mine și pe zbâr. Am rămas singur, s-a și noptat, dar am găsit un pont la mine în cartier, oameni buni. Ei bine, am găsit mașina asta. Avem un Dacia Duster puternic. Din câte văd eu aici pe parbriz, scrie că e de vânzare mașina. O să-l sun pe proprietar, o să-l întreb dacă ne putem vedea acum și să vedem care e faza cu mașina asta. Gata, am vorbit la telefon. Aparent astăzi pot să conduc mașina asta. Nu știu dacă o cumpăr pentru că vreau să-i fac un test drive. Ea mai are așa niște imperfecțiuni, gen nu-i sare bara, mă rog, nu-i sare, e desprinsă de acolo. Bam. După ce ne dăm cu ea, o să-i fac repede și un raport Car Vertical, să vedem ce ascunde mașina asta, dacă are accident, dacă nu. Eu aș vrea să n-aibă, pentru că v-am zis că caut un SUV. Nu știu dacă aș vrea neapărat Dacia Logan, dar dacă ăsta se nimerește să fie, ăsta o să fie. Băieți, fete, am revenit direct din interiorul mașinii. Ei bine, acum când intru și o văd așa mai dezordonată, omul mi-a zis că e mașina lui cu care merge la serviciu, adică e mașina pe care o folosește daily. Nu a avut grijă de ea, mi-a zis, are și parbrizul spart aici, nu știu dacă vedeți. Da, cam asta ar fi singura problemă. Mă rog, ați văzut bara față, dacă o cureți e ok. Dar nu știu, hai să facem un test drive și să vedem cum e mașina. Poate ne place. Nu știu cum să vă prezint ce dotări are mașina. E un Duster manual și mai mult de atât, nu știu ce să vă zic. Dai să-i dăm ok, să vedem cum se aude. Stai. Bă, s-a încuiat mașina. Sfer de cheie. Cred că am băgat în viteză și că n-am băgat în râu. Frâna de mână, sunt prost, am uitat să o trag. E destul de greu. Să și filmez, să fac vlog, dar să mă și descurc. Mai greu cu plecarea de pe loc. Sunt și oameni pe aici, bă, dați-vă că eu nu vreau să vă calc. Există Duster pe benzină? Bă, așa ca prima impresie, mașina e drăguță. Doar că față de Passatul meu are ambreiajul foarte tare. Ambreiajul meu era foarte moale. E așa, e confortabil, adică volanul îmi place cum se ține în mână. Suspensia e ok. Ia, dacă plec așa, moare motorul.
N-a murit. Are frâne mașina, asta e important. Nu știu nimic de motorizare, nu știu. Eu acum doar mă dau cu ea, ok? Nu știu ce motor are, nu știu cât consumă ea. Scrie cât consumă, nu scrie cât consumă, dar are 320.000 de kilometri. Dacă a dus atât, mai duce încă atât. Da, mă, nu știu, mașina asta nu mă prea dă pe mine pe spate. Bine, nici eu nu prea știu să plec cu ea. Cred că o să mai stăm și o să căutăm. Na, nu știu, nici mie nu-mi place așa mult, adică nu mă dă pe spate, nu știu, nu sunt fan neapărat Dacia. O să căutăm o altă mașină. Azi e ziua cea mare în care mergem după mașină, oameni buni. 8 dimineața. Acum trebuie să ajung în Chiajna ca să merg acolo cu omul cu care am zis că o să merg. Dar vă, nu vine să cred că în sfârșit a venit momentul ăsta. Eu i-am făcut un raport car vertical, nu știu dacă e pe partea asta sau pe partea asta, o să vi-l atașez aici pe ecran. Mi s-a părut că nu e nimic suspect acolo și am zis, bă, ok, hai să merg să-l văd eu la fața locului. Uite că în sfârșit se întâmplă asta. Gata, oameni buni, oficial suntem în mașina nouă, avem aici actele. Ne vă dați seama că nu o să pot să vi le arăt cu fața, pentru că sunt datele personale ale mele și a celui care mi-a vândut mașina. Oameni buni, trebuie să ajungem în cartier să vă arăt și vouă mașina. Vă dau un mic spoiler. Opa, atât vedeți momentan, revenind din cartier. Deci cam așa arată ea în exterior. Este pachetul M de fabrică. Astea sunt jantele. Acesta e spatele de care sunt efectiv îndrăgostit. Mă cheamă Cătălin. Glumesc. Avem aici frumos, bam, bam, patru evacuări, că ne place simetria.